Salutare! Vreau să vă arăt astăzi cum am conectat camera de bord direct la siguranțe. Cablul l-am pus pe după oglindă și l-am băgat aici. Iar apoi am venit cu el până aici. O să puteți vedea puțin din cablu. Aici aș putea să-l bag mai tare, dar l-am lăsat în caz de vreau să-l scot. De la șofer, cum stau, nu se observă. Iar apoi am venit pe aici și am băgat cablul pe sub acest cheder până jos. Am venit așa și l-am pus la cutia de siguranțe. Am scos acest plastic să-mi fie mai ușor. Aici este transformatorul camerei. Aici am adăugat un adaptor pentru siguranțe și am conectat minusul la acest șurub, pentru că atunci când porniți mașina și să vi se aprinde și camera, trebuie să conectați la acesta, Electric Parts, Ignition, cred că scrie, sau Electric Parts Ignition Run. Nici într-un caz să nu-l conectați la airbag sau nu știu. Acestea am observat că aceste siguranțe nu mai primesc curent electric atunci când opresc mașina. Și o să fie mai greu să găsiți mini siguranțe. Eu am fost la Nissan și am cumpărat două mini siguranțe. Mi s-a părut cam scump, 4 euro pentru o asemenea siguranță, dar mi-a trebuit. O să pun un scurt filmuleț cum am montat la panoul de siguranțe. În acest fel nu o să se vadă niciun cablu. Se închide capacul fără nicio problemă. Am pus totul la loc și acum pornesc mașina și o să pornească și camera. Iar dacă opresc mașina, camera o să se oprească și ea în același timp. Mulțumesc de vizionare
și sper că v-a ajutat acest clip.